la un, nu știu cum să zic, Minecraft. Pe o mapă de-a mea pe care am făcut-o împreună cu Costi și un prieten de la țară. Casa de sus de acolo, dacă o vedeți. Iar prietenul meu de la țară, asta lui Costi. Stai că intră și am lag. Ia uite, hai să-i dăm în gură. Bă! Bă, am crezut că am dispărut. Am găsit și diamant. DMD. Da, mapa veche. Hai de filmare până acum pe ea. Trebuie să o... Nu știu să explic. Că am salvat-o și trebuie să o ia din nou că mi s-a șters. El are 2 copilași mici. A născut acum de curând Costi. Te dai tu mine? Trebuie să dai pe normal. Chiar stai pe Fishful. Setting pe unde îi cheamă Steve. Auzi pe ăla că... Deci am 3 văcuțe. Hai să facem astea, hai da. Deci, hai să-mi lași mie ce ai pe aici. Aici ai 3 văcuțe în camera cu chestul. Aici e chestul, da? Aici ce e? Aici e baia. De ce? Aici. Tare. Nu sus. Aici e... Cotăria. Ți omor? Nu. Păi ce-l bătuși pe ăla? Și ce camera lui? El doarme aici. Prezentarea casei mele. Hai uite și asta. Numai dacă te omor. Trebuie să-mi iau de mâncare. Da. Are enchanting table acolo. Mai e unul acolo sus la casă după înălțimea unde țin eu degetul. După aia ce ferma lui era să o stric. Chiar o stricai. Aici e ferma mea de grâu, de morcovi. Uite, nu, asta e cartofi. Și de cartofi. Mama am găsit acolo un sat. Bine că l-am găsit, nu e așa, Costi? Că l-am găsit. Și ce intrarea? Asta e așa niște. Pele, că nu mai știu unde. Nu, morcovi. Să mănânc și eu. Punem morcovi aici. Și da și-mi băgăm în ca sparții. Gata. Aici locuiesc eu cum ar veni. Și sus, că noi o să ne mai jucăm cu mai mulți copii, am mai făcut eu 2 patru în plus. Și câte un chest la fiecare, 4 furnale de fiecare. Și bine noaptea. Și porgul ăsta și voi un lac să mă încurajați. Aici întuneric, trebuie să pun torțe. Trebuie să mai am torțe. Am fost laminat. Uite, am 9 fier, dar nu mai am aici 20 și am ăștia și full armură. Hai, ne culcăm? Da, verde. Așa, da. Și sper să vă placă. Să vedea că mai pot să salvez mapa aia, că nu știu. Nu se blochează, că nu pun pe aici. Asta îi spune și casa de sus. 5%, bă! Stai puțin. Bag puțin pauză. Îl băgă la încărcat. Ferma mea. De viitoare. Uite, ai. Campbell. Pe prietenul nostru. Uite, aici a fost noi laminat. Hello. Nu te mai duce. Ia, de ce sări acolo? Sorry. Așa îți faci și casa lui Denis. Așa îl cheamă pe el. Uite-o. Uite cum sunt sus. În fine are multe paturi. Dar nu mai avea lemn de uși. Ai... Ce să urci? Da. Sorry, boss.
Ia uitați-l. Bă, nu încolo, bă! Taci mă că știu pe unde, mă vreau să minez. De ce bine că te nu că e acolo, da? Hai că iau și o torță și mișo la minat. Hai. Așteaptă-mă și pe mine la intrare, cam o să iau și că m-am pe chesturi. Nu, că tu ești în altă parte, eu pe aici. Pe aici. Că atunci mai vin. De ce? Ia-le, că nu prea am nimeni. Adică nu am destul lemnul ăsta de la mine, BS și 8. Hai că dacă morcofi dau umplu decât o de aia la mâncare, dau umplu una jumate. Și ele mai nu pot să moară pe pește fără mine. O să se descurce. Știi că acolo e pe aici. Și nu-ți dau. Lele! Și am nevoie de cule. Da. Știți cât de greu cât de mult și cât de greu mi-a fost să fac acestea la României? Dar e și mișto. Beton. Ești beton, torneta și în betonier. Da, ce torțele mele. Și merge la mine, tăra Dumnezeu, și nu cu diamant. Am găsit fro. Treci pe diamante, că și avem toți piche de diamant și vine câte două la fiecare de aia. Deci adică table. Dacă mă bine. Că mă că e prea sus. Eu am armura, n-ar trebui să mor, cum a făcut el. Da, mor și eu. De ce te grăbești? Păi da, deci mă dusui printr-o parte și nu avea unde să sar. Și găsesc să mă sui înapoi și căzui. 30 de bucăți de ăștia de coul. Trebuie să nu mai iei itemele, că ăsta e bălegata. Peștera asta. Uite pe el. Talent. Iar era să mă duc. Mamă, că zic că mă duc iar. Hai să pe armura. Știu că tac. Cât mai minute, o. Mai filmăm, ha? Da, mai filmăm. Uite acolo. Nu e lag. De ce? Nu dai să mi pe grup. Am eu asta. Și ăsta e cum a venit episodul 5 de Minecraft. Cine? Ce? Ce este joc? Vezi. Dar tu la ce te uiți? Tu ce faci cabelul ăla? Costi, ăștia pe server și nu că poate e cabel. Ia și că n-am asta. Ia-te. Mă, eu luai deja fierul ăsta. Zici tu? Stai aici. Ești. Cam atât cu episodul 5. Revin imediat cu episodul 6.